Ce planetă mi este casă? Am și râuri, am și ape, am și freamătul în transă al pianelor cu clape. Am multiple anotimpuri, cu multiple stări la rând, transformând tot ce în chipuri nu credeam ca existând. Multe, dragi mii păsărele, se mai nasc în orice clipă, să ne cânte doar în stele, să ne alinte ursa mică. Ursa mare să prezică, cum răsare ca o floare, o ființă mititică, înălțându-se în splendoare. Florile, în multe grații, ne dedică multe arome și culori ce nu au spații de iubire în mii de forme. Munții cu copacii lauri și cu stâncile abrupte mă uimesc cât mii de tauri când văd roșu peste frunte. Câtă provocare îmi curge, fierbând toate mele vene, să cunosc tot ce ajunge peste piscuri, peste gene. Am o mare întâietate de mă nasc ca om copil. Am surâs și am și șoapte și un prieten mai umil. Am orice, în orice clipă, fructe cu gusturi bizare, într-o formă inedită și zemoase și amare. Am orice când o iubită îmi sărută gâtul tare, apăsând necontenită, buzele-i dându-mi savoare. Ce planetă, ce miracol, ce putere ea sa școală, transformând ca într-un oracol tot ce-i cade în voială.